Elevii care învață în clasele a 11-a și a 12-a și s-au înscris să ia parte la această provocare s-au descurcat de minune dacă ținem cont de modul în care s-au prezentat în fața evaluatorilor. Împreună au dat naștere la 9 firme virtuale, care au ca obiect de activitate fie comerțul, fie turismul, ori furnizarea de servicii. Fiecare dintre coordonatorii așa ziselor firme a încercat să atragă cât mai mulți clienți și să-și promoveze cât mai bine activitatea. Consider că meseria pe care mi-o voi alege va fi tot în acest domeniu și acest lucru mă va ajuta să reușesc în viață, mai ales că am avut o experiență în acest domeniu. Noi venim în întâmpinarea oamenilor cu creații vestimentare, articole de îmbrăcăminte și încălțăminte pentru copii, pentru damă, pentru bărbați și rochii de ocazie și costume de ocazie pentru bărbați, iar oamenii sunt foarte încântați de ofertele noastre. Au venit aici să arate rodul muncilor de laborator, firma de exercițiu. Avem 9 firme care practic se întrec acum, e o competiție între ei, care au aranjat standul mai frumos. Activitățile au fost organizate în strânsă colaborare cu reprezentanții principalelor instituții cu atribuții informarea profesională, respectiv integrarea pe piața muncii din Mehedinți. Ne aflăm astăzi aici în urma parteneriatului încheiat între AJOFM Mehedinți, CRFPA Mehedinți și Colegiul Național Teodor Costescu. Astăzi elevii colegiului, elevi de clasa 11 și a 12, își prezintă firmele de exercițiu și astfel fac tranzitul de la școală la viața reală. Eu sunt încântată de ideea colegiului economic, care are o experiență vastă și tot timpul a fost implicat în aceste activități, de a oferi șansa elevilor de a găsi soluții practice, nu numai teoretice, de a fi motivați ca să găsească un loc de muncă. La activitățile de astăzi au luat parte aproximativ 50 de elevi de la mai multe specializări din cadrul Colegiului Economic Teodor Costescu din municipiu.